hei, de fapt. Bună! Hei, eu sunt Andreea și pentru miercuri am pregătit ce se află în geanta mea de școală, deci fiți cu ochii pe clip. Bun, și o să încep prin a vă arăta geanta, care este asta. Are multe împrejurări din elastice de răcirea. Și noi am le port la mână că am făcut sunt cancerigene. Doar le sunt la brelocuri. Ok, și o să încep cu penalul, care este de la Disney cu Disney Fairies. Și da, știu că sunt clasa 5-a, dar mi-a plăcut mult și este și material perfect. Și arată cam așa. E plin de creioane, carioci și da. Mai departe am cărți, ca de obicei. Caitul de muzică, la Medelin de Ion Teodoreanu, primul volum. Am caiet și mai multe cărți. Caietele mele studențesc la română și mate și cartea la engleză. Și aici am mai multe pixulețe și chestii și da, și da, mi s-a rupt creionul asta. Da. Ok, mai am aceste șervețele de la Carrefour. Și acum trecem la buzunarul ăsta. Am chestiile mele pentru desen, penuța, aparelele și paletuța. Mai am caietul meu de dictandă pentru notițe și atât. Și continuăm cu alt buzunaraș. Am acest caiet al prietenului și nu știu cum îi face un tutorial cu cum să-ți faci caietul prieteniei. Da? Mai am acest vocabular și nu știu de ce mi-am luat. Probabil pentru că e cu Monster High și da, îmi place cât de cât, deși sunt a 5-a, menționez. Și mai am carnețelul meu de note. Și da, în poza de carnet am o față de parcă aș fi murit, aș fi reînviat și aș fi murit la loc. Da. Ok, și mai am și această floricică pe care am avut-o la geantă pusă, e făcută din elastice, doar că mi-a căzut și o să trebuiască să o repun și da. Și trecem și la ultimul buzunar, unde am rezervele și un truc. Pa!